Hei, salut și bun venit pe Barb Neagră SM la al doilea episod de Minecraft Let's Play. N-am jucat mult, doar am mai luat niște fieri și am venit acasă să fac 26 de bucăți de fier și mai am eu încă 5. Afară este noapte și să ne culcăm, dar nu putem. Nu putem! Hai repede! Repede să facem o sabie. Hai mă! Volea de aici! Volea de aici! Mă stupăm și mai bine. Hai la culcarică. Oh, și am uitat să vă spun. Am și mărit puțin. Foarte tare, nu? Sper că vă place let's play-ul cum îmi place și mie. Să ne facem niște armură de iron. Cred că da. Deci încă nu avem destul iron. Pentru că avem doar 7 bucăți. Putem face doar... putem face ceva. Câte. Mai ne trebuie iron. Deci, ne-am făcut bicancii. Și mai avem cât iron? 2 bucăți. Așteptăm să se facă și ăsta și între timp să mergem și noi afară. Pentru că este dimineață. Hai. Ce e pe aici? Să mergem să omorâm și noi niște purcei. Lasă-mi purcelul! E al meu! E purcelul meu! Îmi lua purcelul. Purcelule! Ia fi pe fază. Ia fi pe fază. Purcel! Săre carnea din tine, nu mai avem decât 2 vieți. Stai mă! Unde fugi, mă? Stai mă, stai purcel. Mai avem loc. Și avem aici o peșteră cât de tare. Niște torțe, hai că avem. Punem torțele. Aveam carne și nu știam. Încă una și face. Și ne-am umplut iron, am găsit iron. Cât de tare. Am noroc de iron. Cam atât. Să-mi iau și torsele înapoi. Nu am văzut ironul ăsta. Este mult iron. Aici chiar este destul de mult. Și pe aici. Să-l spargem. Și nu pe tot. Nu și torsa asta. Și să mergem. Stai că mai e aici una. Da, mai una. Găina. Nu mai e găina. Să coborâm în adâncime ce-am găsit noi. Cărbune. Care este foarte bun. Așa. Să pun pe aici. Sper să nu le pun prea spate să mă omoare. Pentru că vreau să nu mor deloc în această serie. Și voi juca mult la această hartă. Am mai găsit. Foarte mult cărbune și asta e foarte bine. Pentru că să ne trebuiască mult cărbune. Așa că să facem mult, să luăm chiar pe tot. Hai că am deja ceva la armură și chiar vreau să mai fac mult mai mult. Deci, haideți să mergem. Lăsa ceva pe aici. Nu, să mergem înapoi. Pentru că pe aici nu mai e nimic.
O luăm și pe asta. Nu lăsăm nimic în urmă. Hai că urcăm pe aici. Așa. Să mergem la căsuța noastră. Să vedem dacă s-a făcut iron. Mi-am pus. Da, mi-am pus astea. Oh, să vă fac prezență cu el aviator de la Rosso. In the Barbă Neagră Sime. Este Barbă Neagră Sime. El, chiar el. Este Barbă Neagră Sime. Deci, să vedem cât iron. S-au făcut 7 bucăți. Mai băgăm noi. Așa, să ne mai facem masca. Nu. Asta nici după noi. Haina asta cu nici. Oh. Și picioarele. Mai avem doar casa care ne trebuie. Unde e casca? Unde e casca? Uite. Ne mai trebuie încă 4 de iron. Și avem destul iron. Așa. Și ne-am făcut casca. Nu ne mai trebuie o bucată de iron. Și gata. Și casca. Nu-mi place că nu o pune pe față. Asta e. Suntem îmbrăcați, măi, îmbrăcați. Acum trebuie să mai facem rost doar de asta, cum îi zice. Nu sunt furnale de ăștia. Așa. Să mai facem rost de niște târnăcoape și topoare. Și aici băgăm și pe asta. Ops, nu, cărbune. Aici băgăm pe toți. Iar niște iron avem și noi lemn. Avem foarte mult lemn, de fapt. Niște bese. Deci, în primul rând, avem nevoie de târnăcop. Așa. Și mai fac iron. Aici. Gata. Ups. Așa. Nu mai am loc. Nu mai am loc? Serios? N-am făcut cufăr. N-am făcut chest. Hai să luăm chesturile. Să le punem aici. Asta o băgăm aici. Nu, și ăștia și le băgăm prima dată. Primul nostru chest. Use și zbiară ăla. Și cu asta așa, că nu mai avem nevoie nici de ăștia. De ochi, nu. Așa. Vedem că ni s-a făcut 5 bucăți și așa s-a făcut și așa să avem doar 9 bucăți. Deci să profităm de 9 bucăți. Una de asta. Și asta căruț. Ce-am făcut? Serios? Serios? Am făcut 3 foarfeșe. 3 foarfeșe, măi! Băi, hai să rezolvăm problema de afară. Băi, am făcut noi 3 foarfeșe, mă. Incredibilos! Mă, dar noi aveam piatră, ce am făcut parchet. Să facem aici, să acoperim. Plo. Am pierdut tot ironul. Ceea ce nu e de bine. Auziți? Nu e de bine. Încape acolo ușa? Încape. Aici. Așa.
aici așa. Și acum să mai tragem una în ca să putem să punem și noi ușa. Și am pus și noi ușița. Și aici. O, dacă tot mai avem, să profităm de ocazie. Și îmi pus aici. Au și scările. A sărit ușa. Nimic, că punem în ușa. Nu văd. Uite. Nu-mi place când plouă, că iarba crește. O să ne facem aici frumos. Cât timp stăm aici să fie frumos. Avem torțe? Hai că eu am. Și tu aici. Îți arată un pic mai de făcut foarte puțin. Câteva cuvuri. Așa. Și gata, am făcut. E, aici nu e chiar așa perfect, dar merge. Gol. Și jos. Gol. Ce mai putem face? O lopată. Pâine o să fac. Acum avem 9 pâine. Ne culcăm, putem? Da, putem, că este noapte. Păi chiar e tare jocul ăsta. Îmi place foarte mult. Și acum să ne gândim în ce să facem casa. Trebuie să săpăm pe aici în jos să ne facem și noi. Cum zice, un tunel. Atât de gravel. Stai că aveam niște gold. Pe aici, unde e goldul meu? Am aici. Nu e la mine. Să facem o lopată. Chiar de aur. Nu mai mergem. Așa, un toc aici. Asta aici. Mânuță. De lopațiuca noastră. Să spargem aici. Da, eu la toate hărțile la care joc mereu nimeresc gravel și nu-mi place. Chiar nu îmi place. Uite de ce am dat acum de pământ. Nu văd nimic. N-avem cărbune la noi. Dar cam atât pentru astăzi, bărboșilor, și ne revedem în episodul următor. La revedere!